Seria Timpul ca aliat, capitolul încredere, reflexia unui sistem nervos reglat. Episodul 1. Ce este încrederea cu adevărat? Mulți oameni cred că încrederea este o decizie. Aleg să am încredere, trebuie să am încredere, ar trebui să fiu mai încrezător. Dar încrederea reală nu este o afirmație mentală, este o stare fiziologică. Nu începe în gânduri, începe în sistemul nervos. Încrederea nu este credință oară, nu este naivitate, nu este ignorarea riscului și mai ales nu este control. Controlul apare când nu te simți în siguranță. Încrederea apare când te simți stabil. Un om care încearcă să controleze tot nu este puternic, este în alert. Un om care are nevoie constantă de confirmări nu este neîncrezător din fire, este nereglat. Încrederea adevărată este sentimentul interior că pot face față. Nu că totul va merge perfect, nu că nimeni nu mă va răni, nu că viața este previzibilă, ci că, indiferent ce vine, nu mă prăbușesc. Aceasta este diferența fundamentală. Încrederea nu este despre ceilalți, este despre capacitatea ta de autoreglare. Când sistemul tău nervos este reglat, nu interpretezi fiecare tăcere ca respingere, nu vezi pericol în fiecare diferență, nu simți că pierzi controlul la incertitudine. Încrederea nu spune nu există risc, spune există risc și totuși pot rămâne stabil. În copilărie, încrederea se formează prin siguranță relațională. Dacă ai fost ascultat, protejat, văzut, sistemul tău nervos a învățat că lumea este relativ sigură. Dacă ai fost ignorat, criticat, trădat sau expus la instabilitate, sistemul tău nervos a învățat că lumea este imprevizibilă. Și atunci încrederea nu mai este naturală. Nu pentru că e slab, ci pentru că sistemul tău nervos a fost programat pentru alert. Mulți oameni se învinovățesc pentru lipsa de încredere. Dar nu este o problemă de voință, este o problemă de reglare. Încrederea matură nu este idealism, este stabilitate internă, este acel loc din tine unde știi. Dacă sunt respins, nu mă destram. Dacă greșesc, nu mă anulez. Dacă pierd, nu îmi pierd identitate. Dacă ceva se schimbă, pot să mă adaptez. Aceasta este încrederea adevărată. Nu e despre ceilalți, este despre relația ta cu tine. Un om care are încredere nu este rigid, nu este rece, nu este defensiv, este flexibil, pentru că siguranța interioară creează deschidere. Când nu ești în alertă, poți iubi fără teamă constant, poți construi fără suspiciune, poți trăi fără hiperanaliză. Încrederea nu este o emoție, este un fundal, un ton de bază al sistemului tău nervos. Și poate că cea mai mare revelație este aceasta. Nu trebuie să devii mai încrezător, trebuie să devii mai reglat, pentru că încrederea nu se forțează, se așează.